Sunteți curios? Rog frumos să nu puneți întrebări acestea. Chiar mi-a zis deja foarte greu și am și supărat. De ce i-ați spus copilului că vreți să fiți adânc în el? Nu i-am spus chestia asta. Bine. Nu i-am spus. Deci, I-a spus că vreți să chiar lucrați... vine poliția Da, sau da, nu? da. Chiar vine poliția? Da, stimate domnul, este Alexandru Constalache de la proiectul Justițiarul de Berceni. Până acum am Păi deconspirat... legitima ca să vă- Da, am deconspirat 195 de pedofili. Dumneavoastră sunteți numărul 197. Bine ați venit. Eu nu sunt niciun pedofil, eu n-am făcut nimic rău. Da. Chiar nu am făcut nimic rău. V-a întrebat aici dacă sunteți atacant sau portar și a spus că sunteți atacant. La ce echipă jucați? I-a spus atacant. Erau niște glume Jucați trimise fotbal? acolo, erau niște glume trimise. Păi jucați fotbal? Deci erau niște glume trimise și nu... Domn profesor, jucați fotbal? Aș vrea totuși să se oprească filmările. Aș vrea totuși să se oprească filmările. Gata. Vă rog frumos. Deci vă rog frumos să opriți filmările. Ce e asta? Deci chiar asta, ce este asta? Vă rog frumos să Sincer opriți mă filmările. atragi. Thanks. Deci vă rog frumos să opriți filmările. Chiar nu mai vreau să mai dau niciun. Asta mi se pare rău. E greu să vă asumați, nu? Știu. Da, dar I would like to be deep inside you. Deci chiar I already like you and I barely know you. nu știu ce să zic. Acum faci gioco di mano? Puțin. Aici chiar... Mi-ar plăcea să ne antrenăm într-o zi săptămâna asta. Da, pentru că el a zis că face sală. Eu cred că vrea să vă antrenați altfel. Nu, și era vorba că face sală, de-aia nu mai... Da. Deci vine poliția sau nu? Da. Am zis totuși să se oprească filmările. Ok. Se pot opri filmările. Dar nu înțeleg de ce trebuie să... Că Și este ce dreptul... urmăriți? Ce urmăriți? Ce urmăresc? Să opresc oamenii ca dumneavoastră. Așa. Atât. Doar să îi opresc. Hai să vedem. Faceți cu mâna că vin. Nu, haideți să le facem mai bine cu mâna. Hai să facem cu mâna. Gioco di mano, dar nu gioco di mano. Să fie cu mâna, frumos. Bună ziua! Aș vrea